Hei, salut, eu sunt Luca și astăzi am reușit să fac SBC-ul, deci hai să-i dăm drumul. Ăsta l-am primit în pachet că am terminat World Class, înainte să-mi dau echipa la eventuri. Deci da, hai să... După aia deschidem și pachetelele. Deschidem pachetelele. Avem 3 milioane. Tu ești una la 3 milioane, 3 milioane. Să vedem, mai sunt jucători aceia pe stop. Pe shop. Short. Tostica, da. Să vedem. Luăm vreunele din 3 milioane. Să începem. Deci, primul pachet. Grozav. Kim Ha-young și Fedal. Buricică, echipa și pachetul următor. Evan. Toșa și Cașeru. 2 români. Următorul pachet. Pachetul cu numărul 3. Primul jucător. Șarani. Anton. Slab pachetul 3. Pachetul 4. Lecheunho. Bancu. Seferovic. Și primul jucător. Egdal. Caiude. Și Grotariu. Cobel. Svensson. Cașeru. Silva Lung Junior și Gonzalez. Pachete slabe, băieți. Pachete slabe. Smarson. Lecheunho și Marin. Pachete slabe, băieți. Pachete foarte slabe. 71, 72 și 72. Pachete foarte slabe. Niciunele și-am deschis. Fajardo. Șarane și Stanciu. Nu sunt eliți. Și nu știu câteva pachete. Ramirez. Putescu. Și Civan. Și Locosa. Kaminski. Oh! Elit Paul Anton. Primul elit. Gonzalez. Mitriță. Și Koubek. Penultimul pachet. Blackburn. Pavon. Și încă un elit. Moții. Al doilea elit și ultimul pachet. Manea. Diuse. Și Johansson. Acesta a fost ultimul pachet. 72 overall. Dar nu această informație vom folosi. Asta este echipa. Dăm la match-up-uri. Asta a fost. Partida 2.
perfect. Bate ăștia, ca de obicei. Și zice că imediat încep meciul, fix aia. Aici bate Uruguayul. Deci da. Aici bate Spania. Deci da, jucăm pe aici la World Stage. Să vedem, să spună ce facem. Vreau să iau de la grupa B, că aici sunt o urmă de jucători buni. Deci da. Sunt o grămadă de jucători buni. Cheșerul. Deci da, am prins 2 eliți. Am prins 2 eliți pe contul celălalt. Pe ăla nu putem să scriem un pachet. Dar am deschis și am prins 2 eliți. Doi eliți din 3 milioane. Cam nașpa. Cam nașpa. Un punct. Cinci overall. Dăm și un match la Nortul sau World Cup. Da, hai să dăm și un match. Că putem, dăm și un match. Vreau să luăm pe Seferovic în Cheșeru. Că l-am pe Seferovic, dar nu mai am jucători naționalul lui, că dacă nu aș face și naționalul lui. Și puncte de la... Deci da. L-am prins pe Pepe. Și l-am băgat direct în SBC. La Icon. Aveam 79 după ce am ieșuat la SBC-ul ăla. Cristiano Ronaldo. Am primit gol. Am primit gol de la Cristi. Nu este nimic. Acum revine. Acum trebuie să revenim. Cristi la balon. Cristi, moții. Moții direct. Ești grozav, băi, grozav. Toșca! Trebuie să păsim sus, uite așa. Minge la Rotariu. Ce frumos. Trece de Jose Fonte, super trece de Jose Fonte, în viteză. De fapt nu trece. Anton. Cheșerul, Doamne, ferce, sprint, ai. Ce sprint are Cheșerul de moluscă. Și da. Gata clipul, că trebuie să plec.